seara, dragi copii! Astăzi noi vom citi povestea Frumoasa și Bestia, scrisă de Le Prince Beaumont. Să începem! A fost odată un negustor bogat care trăia împreună cu cele 3 fiice ale sale într-o locuință luxoasă din oraș. Cele 2 fiice mai mari erau egoiste și înfumurate, pe când cea mai mică, al cărei nume era Bella, datorită farmecului ei, avea o inimă bună, sinceră și generoasă. Deoarece unele afaceri merseseră prost, negustorul pierdu o mare parte din bogățiile sale și, împreună cu cele 3 fiice, trebuie să se mute într-o căsuță sărăcăcioasă de la țară. Bella se adaptă de bunăvoie la noua situație, în timp ce surorile ei nu încetau să se plângă. Într-o zi, tatăl le anunță că trebuie să se ducă în oraș pentru treburi și, având mari speranțe că își va rezolva problemele economice, se oferi să le aducă fiecăruia câte un dar. Fără să stea pe gânduri, cele 2 surori mai mari cerură veșminte și bijuterii, în timp ce Bella spuse că ea nu dorește decât un trandafir. Totuși, lucrurile nu se petrecură așa cum prevăzuse negustorul și el trebuie să se întoarcă acasă cu mâinile goale. Pe neașteptate, pe drumul de întoarcere, omul a fost surprins de o furtună de zăpadă și, văzând un castel aparent nelocuit, se gândi să se refugieze acolo pentru noapte. Sosind în pragul castelului, privirea îi căzu pe o viguroasă tufă de trandafir. Amintindu-și atunci de promisiunea pe care i-o făcuse Belei, întinse mâna să culeagă una dintre florile minunate, spunându-și: așa pot să mulțumesc măcar una dintre fiicei. Deodată, un monstru îngrozitor ieși din tufă și, prinzându-l de braț, răcni: te-am găzduit și acum, Mișele, tu furi din bunurile mele. Negustorul începu să bâlbâie niște scuze, explicând că era vorba de un dar pentru fiica sa cea mică, dar bestia era de neînduplecat. Nu afli, hoțule, iertare, căci tot te bag la închisoare. Un singur lucru te-ar salva, să mi-o aduci pe fiică ta. După care stăpânul castelului îi încredință un cufăr plin cu bijuterii, cu ajutorul cărora fetele negustorului ar fi putut să se întrețină în timp ce el se afla la închisoare, și îl lăsă să se întoarcă la fiicele sale pentru a-și lua rămas bun de la ele. Odată ajuns acasă, bietul bătrân le arătă comoara, povestindu-le totuși printre lacrimi de la cine și cu ce condiții o primise. Fără să stea pe gânduri, Bella exclamă pe dată: sarmane, tată, rău îmi pare că ți-a dus necaz o floare, de aceea cred că este bine să te însoțesc, deci merg cu tine. Cele 2 surori, pentru care, într-adevăr, bijuteriile contau mai mult decât Bella, își convinseră tatăl că nu era altă soluție și, astfel, a doua zi, Bella o porni împreună cu el pe drumul de întoarcere spre castel. Aici, bestia o primi cu amabilitate, dar îi porunci negustorului să plece și să nu se mai întoarcă. De îndată ce au rămas singuri, creatura încercă să o liniștească pe fată, spunându-i că poate să dispună de orice lucru din castel și îi oferi drept cadou o oglindă magică, datorită căreia ea putea să-și vadă familia ori de câte ori ar fi dorit. Timpul trecu și între Bella și bestie, care își petreceau toată vremea împreună, se născu o legătură profundă. În fiecare seară, creatura îi cerea să se căsătorească cu ea, dar Bella o refuza, spunându-i că nutrește pentru ea doar un sentiment de prietenie. Într-o zi nefericită,
Privind în oglinda magică, fata descoperi că tatăl ei era în pat, grav bolnav. Atunci se duse în fugă la bestie ca să-i ceară permisiunea să-l viziteze. Deși cu neplăcere, aceasta a fost de acord, spunându-i totuși: da, mergi să-ți vezi iubitul tată, dar înapoi să vii pe dată. De nu revii în 7 zile, eu mă voi stinge de mâhnire. De îndată ce Bella a fost din nou acasă, inima tatălui se umplu de bucurie, astfel încât, doar în câteva zile, omul se însănătoși complet. Veselă, Bella se pregăti deci să se întoarcă la castel, dar cele 2 surori, invidioase pe veșmintele ei elegante și bijuteriile pe care îi le dăruise bestia, o convinseră să mai petreacă cu ele câteva zile. Când, în cele din urmă, Bella ajunse la prietenul ei, îl găsi la un pas de moarte. În acel moment, fata înțelese că era profund îndrăgostită de el și, îmbrățișându-l, îi spuse: nu te grăbi, iubite drag, să calci al morții hâi de prag, căci te iubesc și, uite, zău, aș vrea pe veci să fii al meu. La acele cuvinte, ca prin farmec, bestia moribundă dispăru și în locul ei apăru un prinț nemaipomenit de frumos, care îi istorisi Belei povestea sa. O vrăjitoare vicleană îl fermecase, transformându-l într-o bestie înspăimântătoare, și numai iubirea sinceră a unei tinere ar fi putut să-l elibereze. Cei 2 îndrăgostiți se îmbrățișară fericiți și după câteva zile își serbară nunta, la care luă parte și tatăl Belei. Cele 2 surori răutăcioase ale fetei deveniră 2 statui de piatră și rămăseră pentru totdeauna în grădina castelului, martore ale bucuriei drăgălașei Bella și a soțului ei. Sfârșit! Aceasta a fost povestea de astăzi, dragi copii. V-a plăcut? Dacă da, scrieți în comentarii și vă rog să mai scrieți care dintre poveștile existente doriți să citim data viitoare. Vă mulțumesc că ați fost astăzi cu mine și ne revedem în următorul videoclip.